Salutare și bine revenit pe tutoriale cu Raul. Sunt Raul și astăzi vorbim despre emulatoarele Android. Mai exact, am pentru voi un emulator Android care rulează cu Android 11. Vom face descărcarea emulatorului, vom instala emulatorul, ne uităm în setări și facem o probă pe Free Fire să vedem cum se instalează și cum rulează Free Fire pe acest emulator Android pentru PC cu Android 11. Haideți să începem. Emulatorul se numește Mumu Player, este dezvoltat de către NetEase, o companie din China care se ocupă cu dezvoltarea jocurilor pentru PC, pentru mobil, se ocupă cu campanii de publicitate, marketing și tot felul de alte chestii, dar nu despre acea companie vorbim astăzi, vorbim despre emulatorul dezvoltat de ei. Mumu Player este un emulator care este dezvoltat pe Android 11. Se mișcă foarte bine pe lângă emulatoarele pe care le-am încercat până acum, inclusiv BlueStacks, acest Mumu Player, cu toate că este în varianta beta pentru Android 11, se mișcă foarte bine, veți vedea și voi. Haideți să începem să descărcăm emulatorul, îl instalăm și vedem ce poate. Continuăm. Acesta este site-ul oficial Mumu Player, mumuglobal.com, linkul îl regăsiți în descriere așa cum v-am obișnuit. Foarte important pentru cei care au nevoie de suport după instalare, întâlniți tot felul de erori. Secțiunea de suport este foarte bine dezvoltată la ei pe site. Aici aveți categoriile, apăsați pe o categorie și vă duce la secțiunea de suport pentru acea categorie. Vedeți că sunt exemplificate toate subcategoriile, inclusiv cu imagini. Bun, haideți să revenim la pagina de acasă. De aici putem să descărcăm Mumu Player Android 11 Beta, după cum vă spuneam, dar veți vedea, rămâneți până la sfârșit pentru că se comportă foarte bine acest emulator. Nici nu-ți dai seama că este în beta, adică eu în teste, am făcut teste undeva la 2 zile pentru acest tutorial pe acest emulator și nu am întâlnit erori. Poate voi aveți ceva erori, lăsați în comentariu dacă întâmpinați probleme cu acest emulator și dacă se întâmplă acest lucru, accesați secțiunea de suport de la ei de pe site. Bun, de aici descărcăm emulatorul, îl salvăm undeva pe desktop și haideți să mergem să continuăm cu instalarea. Instalarea Mumu Player se face foarte simplu ca și la celelalte emulatoare. Ce am văzut deosebit față de celelalte emulatoare, instalarea se face puțin mai ușor, dar în schimb prima pornire a emulatorului se face puțin mai greu. După prima pornire totul va fi în regulă. De aici bifați prima opțiune, a doua opțiune o lăsați bifată pentru că se instalează un software care ajută la virtualizare, de fapt face virtualizarea. Emulatorul Android Mumu Player, emulatorul Android, toate emulatoarele Android de fapt sunt niște mașini virtuale care rulează la voi în calculator. De aceea din meniul setări trebuie să alocați memorie RAM, procesor și altele. Bun, aici la Custom Install, dacă vreți să adăugați shortcut-uri, dacă nu ne întoarcem și apăsăm pe Quick Install. După ce ați apăsat pe Quick Install nu trebuie să mai faceți absolut nimic, v-am spus, începe instalarea care durează mai puțin față de restul emulatoarelor. Ne revedem după ce instalarea este finalizată. Bineînțeles, dacă vrei să susții material canalul, o poți face apăsând butonul de mulțumire de sub acest tutorial, dar o poți face și apăsând butonul de like și abonându-te la canal, bineînțeles, dacă vrei mai multe tutoriale. Dacă acesta este cazul, apasă și clopoțelul pentru a fi notificat de fiecare dată când postez ceva nou. Haideți să continuăm cu Mumu Player. Instalarea Mumu Player s-a finalizat. Imediat după instalare trebuie să fim de acord cu acești termeni și condiții. Dăm Agree. Aici trebuie să folosiți un cont de Google. Dacă folosiți contul de Google cu care sunteți logați în telefon, cu atât mai bine, pentru că aveți acolo istoricul aplicațiilor. Imediat ne logăm în Google Play. Prima dată haideți să mergem în setări. Aici sus avem setările în acest meniu. Mergem la Settings și avem setările de bază unde putem seta limba. Avem Boss Key, dacă apăsăm Alt Z, pur și simplu dispare emulatorul, iar dacă apăsăm iarăși Alt Z, reapare.
Asta în cazul în care doriți să ascundeți aplicația foarte rapid. Avem opțiunea de Disk Cleanup pentru a curăța emulatorul de fișierele nedorite rămase de la unele dezinstalări, de exemplu. Dacă vreți să acordați permisiunea de root pentru emulatorul Android, de asemenea o puteți face bifând această opțiune, apoi dați Save and Close. Haideți să mergem la setări avansate aici și vedem că avem opțiuni pentru DirectX sau OpenGL. Vă recomand pentru o viteză mai mare să lăsați bifată prima opțiune, iar aici la performanță avem 3 setări. Pentru performanță mică aveți preselectat un CPU și 1 GB memorie RAM. La performanță medie avem 4 procesoare și 7 GB memorie RAM și la performanță înaltă avem 6 procesoare și 13 GB memorie RAM. Aceste setări nu le puteți schimba, dar dacă vreți să alocați câte memorie RAM vreți voi sau câte procesoare după bunul plac, o puteți face selectând Custom aici și puneți numărul dorit de procesoare și memoria RAM dorită. Aici, dacă aveți probleme cu display-ul, debifați opțiunea, iar dacă aveți placă video dedicată, lăsați bifată această opțiune pentru că forțează emulatorul să folosească placa video dedicată. După ce faceți toate aceste schimbări, dați Save and Close. La Game Settings aveți iarăși High Frame Rate la 60 de FPS-uri. Bifați, vedeți dacă se comportă bine, dacă nu lăsați debifată opțiunea Extra High FPS la 120 de FPS. Aici bineînțeles trebuie să aveți și monitoare cu frame rate de măcar 120. Bun, Properties, aici dacă vreți vă jucați cu aceste setări. Aici la interfață puteți selecta rezoluția, puteți iarăși pune rezoluție custom, puteți ajusta luminozitatea și de asemenea puteți seta FPS-urile și haideți să bifăm să ne arate numărul de FPS-uri. Apoi după ce am făcut toate setările iarăși dăm un Save and Close. Bun, vedem că FPS-urile deja se afișează aici, am lăsat setat pe 60 de FPS-uri. Bun, în continuare haideți să vedem, am spus că acest emulator folosește Android 11, haideți să ne uităm în setări să vedem dacă este adevărat. Mergem la About Phone și aici vedem versiunea de Android, într-adevăr Android 11. În continuare haideți să mergem să ne logăm în Play Store, accesăm App Center. Aici avem tot felul de jocuri și de aplicații pe care le puteți folosi în acest emulator. Am spus pentru a vă loga în Play Store, apăsăm aici Google Play Games și vă logați cu contul vostru de Google. Ca și la celelalte emulatoare, F11 este full screen, la fel F11 ieșiți din full screen. Haideți să mergem să căutăm Free Fire, am intrat în Play Store. Bun, am găsit Free Fire, haideți să îl și încercăm. Există posibilitatea de a încerca jocuri fără instalare, fără a intra în joc și a deranja ceilalți player. Așa pur și simplu intrăm, îl testăm pentru acest tutorial și apoi ieșim. Așa se mișcă Free Fire. Nu sunt cine știe ce gamer, v-am spus să folosesc jocurile doar pentru tutoriale. Acesta a fost Mumu Player, emulator Android pentru PC pe Android 11. Chiar dacă este în varianta beta, se mișcă foarte bine, își face foarte bine treaba încă din acest stadiu. Nu uita, dacă vrei să folosești emulatorul Android, îl poți folosi și cu aplicațiile pe care le folosești de obicei pe telefon, nu neapărat doar pentru jocuri. Dacă ești interesat să-ți instalezi o variantă Chrome OS pe orice calculator cu acces de asemenea la Play Store, urmărește acest video și vei vedea cum poți face acest lucru gratuit. Eu am fost Raul, ai fost pe tutoriale cu Raul, până data viitoare, ca de obicei, te-am salutat.